în excursie. Bună ziua, copii! Astăzi vă propun să mergem în excursie. Sunteți pregătiți? Da, atunci să pornim la drum. Vă rog să priviți imaginile și să alegeți obiectele pe care le vom lua cu noi în excursie. Ați ghicit, vom lua cu noi aparatul foto pentru a surprinde cele mai frumoase peisaje, sticluța cu apă, ochelarii de soare pentru a ne proteja ochii și rucsacul în care vom așeza toate aceste obiecte de care avem nevoie în excursie. Aceste imagini ne oferă un indiciu despre locul în care vom merge în excursie. Deci, vom merge în excursie prin țara noastră frumoasă, România. Ce reprezintă această imagine? Este harta României și eu cred că voi ați mai văzut-o până acum, nu-i așa? Ce culori observăm că sunt pe harta României? Culoarea maro, verde și albastră. Știți ce simbolizează aceste culori? Ele reprezintă munții, câmpiile și apele. Vom călători mai întâi pe cărările munților Carpați, cu vârfuri înalte și peisaje foarte frumoase. Uneori, munții ascund în interiorul lor peșteri adânci. Tot aici ne putem întâlni cu mulți urși bruni. La noi în țară întâlnim și căderi spectaculoase de apă care se numesc cascade. Acum, unde am ajuns? Am ajuns la Marea Neagră. Aici putem să facem plajă pe plajele însorite și să urmărim spectacolul oferit de delfinii din mare sau de cei de la delfinariu. În delta vom întâlni mulți tufi și multe animăluțe, o varietate de pești, broscuțe, păsări și este locul cel mai mult îndrăgit de pescari. În ce țară am călătorit astăzi și ce locuri am vizitat? Care zona țării ți-a plăcut cel mai mult și de ce?